am reușit să facem o radiografiere a tuturor locuințelor, a tuturor gospodăriilor din localitate prin ajutorul celor două membre ale echipei noastre, și care asistentul social și asistentul medical, care au luat casă cu casă și au reușit să facă acel recensământ, care acum ne permite nouă să știm exact în fiecare locuință, în fiecare gospodărie, ce probleme sunt. Copiii sunt aceia care mai pot fi schimbați, pot fi educați, pot crește cu speranță, și pot face doar cu ajutorul părinților, a profesorilor, a antrenorilor. Acest pachet ne-a adus nouă o reducere a numărului de absențe, o promovabilitate mai mare la examenul național și ne-a adus nouă o rețea de colaborare cu ceilalți directori pe care nu aveam la fel de bine dezvoltată până acum. Am început prin recensământ, mergând pe teren, bătând din poartă în poartă, încercând să intru în gospodăriile oamenilor, să le cunosc nevoile, să le știu problemele și încercând să-i ajut. Din perspectiva domeniului medical, noi ne-am apropiat mai mult de oameni prin informare, prin servicii de prevenție, educație pentru sănătate. Noi suntem o echipă, lucrând împreună, colaborând împreună pe medical, social, educațional, am reușit să rezolvăm din probleme. Consider că are un rol important în fiecare școală consilierul școlar. Ar trebui un consilier școlar în fiecare școală gimnazială, pentru că numărul de copii este foarte mare. Din programul Aurora, imediat apar vulnerabilitățile, iar doamna asistent social mă anunță și atunci împreună demarăm toate acțiunile ce trebuie făcute. Lucrând cu echipa UNICEF și văzând care sunt problemele din teren, sunt uimit și impresionat de efortul pe care îl depuneți în teren. Am făcut câteva vizite la familii și a fost foarte emoționant pentru mine să văd efectiv problemele care există și vă apreciez și vă susțin în continuare să continuați cu aceeași dăruire. Faceți un lucru foarte, foarte important.